We'd like to start with the reading in Romans chapter 12. Vreau să începem citind un text din Roman, capitolul 12, de la versetul 17 la 21. Roman, capitolul 12, de la 17 la 21. Nu întoarceți nimănui rău pentru rău. Urmăriți ce este bine, înaintea tuturor oamenilor. Dacă este cu putință, întrucât atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. Prea iubiților, nu vă răzbunați singuri, ci lăsați să se răzbune mânia lui Dumnezeu. Căci este scris, răzbunarea este a mea. Eu voi răsplăti, zice Domnul. Dimpotrivă, dacă este foame vrăjmașului tău, dă-i să mănânce. Dacă este sete, dă-i să bea. Căci dacă îi face astfel, vei grămădi cărbuni aprinși pe capul lui. Nu te lăsa biruit de rău, ci biruiește răul prin bine. Amin. When I was in the 9th grade, I had my first girlfriend. Când am fost în clasa a 9-a, am avut prima prietenă. She was the first girl that I kissed. A fost prima fată pe care am sărutat-o. But I don't remember her kiss, I only remember the kisses of my wife. Nu mai mi-aduc aminte sărutul ei, mi-aduc aminte doar de săruturile soției mele. And we were together for about 4 or 5 months. Am fost împreună pentru 4-5 luni. But then she broke off the relationship with me. Așa că dar după aceea ea a întrerupt, ea m-a părăsit. It was the first time that I had my heart broken. A fost prima oară când am avut inima frântă. Inima frântă, corect, inima frântă. And it was very painful for me. A fost foarte dureros pentru mine. I was embarrassed. Am fost jenat. My ego was hurt. Ego-ul meu a fost rănit. And I had a very deep sense of rejection. She had rejected me. Am avut un foarte puternic sentiment al respingerii, pentru că ea practic m-a părăsit, m-a respins. 2 years later, I had another girlfriend. După 2 ani m-am vindecat cu altă prietenă. And we had a very nice relationship for many months. Pentru multe luni iarăși am avut o relație frumoasă. But then we began to have some problems and arguments. După aceea am început anumite dispute. And very quickly I ended the relationship. Foarte repede eu de data asta am oprit relația. Am întrerupt relația. I ended it because I still could remember the pain from 2 years back. Și am făcut asta pentru că încă mi-aduceam aminte de durerea de acum 2 ani. And I didn't want to experience that, so I broke off the relationship with her before she could break off with me. Așa că nu mai vreau să trec încă o dată prin durerea de a fi respins, așa că în loc să aștept să mă respingă ea, am respins-o eu. Years later, as I was thinking about and analyzing that, ani mai târziu, după ce mă gândeam la aceste lucruri și le analizam, I realized that the first relationship was controlling my second relationship. mi-am dat seama că prima mea relație îmi controla a doua relație. And my actions of breaking the second relationship were because of what happened in the first Și relationship. acțiunea mea de a întrerupe relația a doua era practic o continuare, o consecință a primei relații. Pain and rejection, alienation and brokenness are part of the human experience. Durere, respingere, alienare, durerea aceasta a fi respins sunt parte din experiența noastră umană. All of us have experienced rejection. Fiecare dintre noi am experimentat ce înseamnă să fii respins. Deep inside there's brokenness in all of our lives. Și există frângere în viețile noastre a tuturora. And we all have experienced broken relationships. Fiecare dintre noi am experimentat ce înseamnă relații frânte, relații distruse. And the issue is you can choose to continue to live in that pain and brokenness. Și problema pe care vreau să discutăm e că tu poți decide să trăiești în această stare de a fi frânt, de durere, and to be controlled by that, să fii controlat de acea experiență, or to be haunted by that, să fii vânat de această experiență, or you can choose a higher way of living. sau să alegi
un mod de viață mai înalt deasupra acestei probleme. And in Romans chapter 12, Paul speaks of this higher standard of living. Și textul acesta din Roman 12, care l-am citit, de la 17 la 21, Pavel vorbește de acest alt standard de a trăi. He begins by saying, do not pay back evil for evil. El începe să spună, nu răsplătiți răul cu rău. Revenge is forbidden by God for his people. Pentru oamenii din împărăția lui Dumnezeu, răzbunarea este interzisă. And yet it is the natural human response. Chiar dacă este răspunsul nostru natural, da, firesc. We have two small children, 3 years old. 2 copii mici de 3 ani. The little boy hits the little boy. Cel mic îl lovește pe celălalt. The other boy hits him back. Și celălalt dă înapoi. An eye for an eye. Ochi pentru ochi. It is the human experience. Este experiența noastră de mici. One nation attacks another nation. O națiune atacă o altă națiune. That nation attacks back. Cealaltă lovește înapoi. One person shouts at another person. O persoană strigă la alta. The other person shouts back. Cealaltă urlă înapoi. You hurt me. Tu m-ai lovit pe mine. My natural response is to hurt you back. Tu m-ai rănit pe mine. Răspunsul firesc natural este să te rănesc. It is the default system of the sinful human nature. Este modul nostru firesc al ființei noastre păcătoase de a răspunde la acest stimul. And most of the problems in families, most of the problems of human history are because of this eye for an eye. Multe din problemele din istoria noastră umană, cât și din istoria noastră micro, a familiilor, vin de aici, ochi pentru ochi. And Jesus breaks into history. Hristos pătrunde în istorie. And he breaks into our lives when we become Christians. Intră cu forță în viețile noastre când îl primim pe El. And he says no more. Și spune, gata, ajunge. No more revenge. Gata, fără răzbunare. No more payback. Fără poliță plătită înapoi. And he calls us to live a different kind of life and to have a different kind of response. Și ne face să avem o altfel de viață și o altfel de răspuns. And evil is not what we pay back for evil. Răului nu-i se răspunde cu rău. But he says we repay back evil with good. Și ni se spune să răsplătim răul cu bine. Because good always overpowers evil. Pentru că binele întotdeauna învinge răul. And we see that so powerfully in the cross on Good Friday. Și vedem foarte, foarte evident asta când ne uităm la cruce în Vinerea Mare. And he says, he then says, do what is right in the eyes of everybody. Și el spune, faceți ce este drept, ce este bine în ochii tuturor. Suppose someone followed you around with a 24-hour video. Să presupunem că cineva te urmărește te filmează 24 din 24. And then we put your life up on the screen. Și apoi te ia și te pune pe ecran. How many of us would be embarrassed by what others would see? Câți dintre noi ar fi jenați de ce ar vedea ceilalți? Most of us probably would be. Poate că cei mai mulți dintre noi am fi jenați. Especially when we get into conflict. Mai ales atunci când suntem văzuți cum răspundem în conflict. But Jesus says when somebody is aggressive against you, Hristos spune când cineva este agresiv împotriva ta, when somebody hurts you, când cineva te rănește, when somebody rejects you, când cineva te respinge, that the sinful human response is no longer an option. Răspunsul firii noastre păcătoase nu mai este o opțiune. But we are to do what is right in the eyes of everybody. Trebuie să facem ce este corect, ce este drept în ochii tuturor. We are to respond in good, not with evil. Și anume să răspundem cu bine și nu cu rău. Forgiveness. Iertarea. Forgiveness is a choice. Iertarea este o alegere. And it's a choice that God calls all of us to make. Este o alegere pe care Dumnezeu ne cheamă să o facem fiecare dintre noi. One of the tragic things within the Christian church is that
we struggle far too much with forgiveness. Una din tragediile bisericii creștine este că noi ne luptăm mult prea mult cu problema iertării. And yet at the very center of our faith and relationship with Christ is He has forgiven us. Dar cu toate că un punct central, fundamental al relației noastre cu Dumnezeu e faptul că Hristos ne-a iertat. And we're called to forgive others. Și suntem chemați să iertăm pe ceilalți. It would be wonderful if we as Christians had the public reputation of being the people who love and the people who forgive. Ce mare lucru ar fi dacă noi creștinii am fi cunoscuți și am avea reputația de comunitatea care iartă și iubește. But too often we have the public reputation of being the people who are judgmental. Dar din păcate prea des avem reputația de a fi comunitatea care îi judecă pe alții. And so if you hurt me, așa că dacă tu mă rănești pe mine, I have a number of choices that I can make. De fapt am câteva opțiuni în față. I could choose to hurt you back. Pot să decid să îți plătesc polița înapoi. I could be thinking how to take revenge against you. Pot să mă gândesc cum anume mă voi răzbuna pe tine. Or I could choose to forgive you. Sau pot să decid să te iert. And Jesus calls me to choose forgiveness because it's the godly thing to do. Hristos mă cheamă, dacă sunt un urmaș al Lui, să aleg opțiunea iertării, pentru că asta ne cheamă Dumnezeu să facem. It's the right thing to do. Și este ceea ce este drept în ochii lui Dumnezeu să facem. And it is my duty because I am a forgiven person. Și este chiar datoria mea, pentru că eu la rândul meu sunt un datornic iertat. And the only healing of the hurt that you have caused me comes from forgiveness. Can you repeat? Okay, the only way my hurt can be healed is through my forgiveness. Singurul mod de a fi eu vindecat de rana care mi-ai făcut-o este prin a acorda iertarea. There's an expression that time heals all wounds. Există o expresie comună și anume că timpul le vindecă pe toate. It's not true. Toate rănile. Dar asta nu e adevărat. Not true. Nu e adevărat. I have talked to people who still have wounds within them and that go back 30, 40, 50 years. Vorbesc cu oameni care au răni nevindecate în ei și care provin de acum 50, 30, 40 de ani. And when they talk about what happened, they talk about it as if it happened yesterday. Și când vorbesc despre acest eveniment, e ca și cum s-ar fi întâmplat ieri. And I think one of the greatest struggles all of us have is with forgiveness. Și cred că unele dintre cele mai mari lupte care le avem, provocări care le avem, este exact cu aceasta a iertării. Because we want justice. Pentru că noi vrem dreptate. You've hurt me. Tu m-ai rănit. And I want justice. Și eu vreau dreptate. Now, it's interesting, when we are the hurt ones, we want justice. E foarte interesant că atunci când noi suntem partea rănită, noi vrem dreptate. But when we hurt others, we want mercy. Dar când noi rănim pe alții, vrem milă. It's a tremendous hypocrisy in the human existence. E o mare ipocrizie în această condiție umană a noastră. Or we withhold forgiveness because we say they don't deserve forgiveness. Sau de multe ori nu dăm iertarea pentru că spunem nu merită să fie iertat. But nobody deserves forgiveness. De fapt, nimeni dintre noi nu merită să fie iertat. As we said Friday, forgiveness is a gift of grace. Așa cum am spus vineri, iertarea e un dar al harului. We all deserve justice. Fiecare dintre noi ce merităm este justiția, dreptatea. But in the kingdom of God, it's grace that is the standard. În harul în împărăția lui Dumnezeu, însă standardul este harul. And because God is the God of justice, I can leave justice in His hands and give grace. Și pentru că sunt în împărăția lui Dumnezeu, pot să las dreptatea în mâna lui Dumnezeu și eu să acord har. And so many of us in following Christ, we are imprisoned by the past. Foarte mulți dintre noi, urmându-L pe Hristos, totuși suntem încarcerați, da, de trecutul nostru. Because we refuse to forgive. Pentru că am refuzat să acordăm iertare. Some people say, well, I don't feel like forgiveness. Mulți oameni spun, like forgiving. știți, eu
nu simt că pot ierta. But forgiveness has nothing to do with what you feel. Dar știți, iertarea nu are nimic de a face cu ce simți, cu sentimentele tale. Forgiveness, it's a decision. Iertarea este o decizie, o acțiune. It's a choice. Este o opțiune. It's a choice to let go of what happened. Este o alegere să lași să treacă, să lași să se ducă, să fie un lucru care a trecut. And it's a gift of grace. Și este un dar al harului. God has graced me with forgiveness and I pass it on to those who have hurt me. Dumnezeu în har m-a iertat pe mine și eu în har îi iert pe alții. There is a community about 30 minutes from where I live. There is a community of people who came from Germany 200 years ago. La vreo 30 de minute de mine este o comunitate de oameni care au venit în America acum vreo 200 de ani din Germania. They went from Germany to Holland to America for religious freedom. Pentru libertate religioasă ei au plecat din Germania în Olanda și din Olanda în America. They call themselves the Amish people. They're similar to Mennonites. Sunt similari cu menoniții și se numesc comunitate Amish. And they live a very simple life. Trăiesc o viață extrem de simplă. No electricity. Fără electricitate. No automobiles. Fără mașini. Most of them are farmers and they farm with horses and mules. Cei mai mulți dintre ei sunt agricultori, sunt țărani și încă folosesc plugul tras de animale, de cai. They have their own schools. Au școlile lor. And they are anti-war. The reason they left Germany is because they refused to be in the military. Deci sunt împotriva războiului și din cauza aceasta au părăsit Germania pentru că nu au vrut să se lase înrolați. And it's a very closed community. They stay within themselves and they still speak German. Este o comunitate închisă. Trăiesc doar în această comunitate și încă vorbesc germană. About 5 years ago, a 30-year-old man who was not an Amish man broke into one of their schools with a gun. Acum vreo 5 ani, 5 years. Yeah, about 5 years ago. Acum un bărbat de vreo 30 de ani a intrat într-una din școlile lor cu un pistol. And he began to threaten the teacher and the children with the gun. A început să amenințe învățătorul și copiii cu arma. Ultimately, he shot 12 of the children, 5 of them died. În final a împușcat 12 copii, dintre care 5 au murit. And then he killed himself. După care s-a sinucis. It made news all over America. Vestea asta s-a împânzit în toată America. The senseless killing of precious little children. They were 7 to 10 years old. Copii între 7 și 10 ani împușcați fără niciun sens de un descreierat. And all 5 who died were little girls. Toți cei care au murit au fost fetițe. The whole this happened 40 miles from 40 kilometers from my house. Lucrul ăsta s-a întâmplat la vreo 40 de kilometri de unde Everybody was devastated. Toți am fost devastați, șocați. This happened in the morning. Asta s-a întâmplat dimineața. And that evening, about 7 o'clock at night, în seara aceea, pe la 7 seara, a group of 3 of the parents whose daughters had died went to the home of his parents. Un grup de 3 părinți dintre copiii care au murit, ai copiilor care au murit, s-au dus la casa părinților celui care le-a împușcat copiii. And they knocked on the door. Au bătut la ușă. And his parents were very afraid to let them in because they were afraid of what they would say. Și părinții criminalului au fost temători să le lase înăuntru pentru că nu știau ce vor auzi. But they finally let them in the house. Până la urmă i-au lăsat să intre. And the parents sat down in the living room. Au stat împreună cu ei în sufragerie. And they looked at the dead man's parents in the eyes. S-au uitat în ochii părinților celui care le-a împușcat copiii. And they said, "We have come here to tell you that we forgive you and we forgive your son." Și le-a spus așa: am venit aici pentru ca să vă spunem că vrem să vă iertăm pe dumneavoastră și
v-am iertat pe dumneavoastră și pe copilul dumneavoastră. And the parents began to cry. Și părinții au început să plângă. They said, how can you forgive our son? How can you forgive us? Cum puteți să ne iubiți să ne iertați pe noi și pe fiul nostru? And they said, because God has called us to forgive you. Și ei au spus pentru că Dumnezeu ne-a chemat să acordăm iertare și să vă iertăm. And when they had the funeral for this man who was the murderer, Când a fost înmormântarea acestui bărbat care s-a sinucis, a criminalului, hundreds of people from the Amish community came to pay their respects for this family. au venit sute de oameni din comunitatea Amish să participe la înmormântare, nu în semn de răzbunare, ci să-și aducă omagiul, respectul. And they surrounded the parents, they physically surrounded the parents. Fizic s-au apropiat de părinți și i-au înconjurat, de părinții celui care a ucis. Because so much of the non-Amish community was so angry at the family for what this man had done to Pentru killing the girls. că părinții erau într-o postură în care cei care nu erau Amish, comunitatea, s-au distanțat de ei. And all over America, in the magazines, the newspaper, were the headlines, Amish forgive. Peste tot, în America, în presă, a apărut titlul Amish, comunitatea Amish iartă. And almost all of the secular press could not understand it. Toată presa seculară nu era mirată, nu putea să înțeleagă. How can they forgive? How could they forgive when such an evil thing was done to their children? Cum pot să ierte așa ceva când un fapt atât de groaznic a fost făcut față de copiilor? Forgiveness is so unnatural. Iertarea este atât de neobișnuită, nenaturală pentru noi. Revenge is so natural. Răzbunarea însă e atât de naturală. But forgiveness is supernatural. Pentru că iertarea este supranaturală. And we live eternally because we have been forgiven. Noi vom trăi pentru totdeauna. And God has called you and me to live lives of forgiveness. Vom trăi veșnic pentru că am fost iertați și Domnul ne cheamă să trăim o viață de iertare. Many of us have hurts and pains that have come from family. Mulți dintre noi avem dureri, răni care provin din familiile noastre. And God says to us, the first thing that we need to do in our hearts is to forgive. Și Domnul ne cheamă și ne poruncește ca primul lucru care îl facem este să acordăm iertare, să iertăm. But there's some, and because we're Christians. Și asta este pentru că suntem urmașii lui Hristos. But there's something more than forgiveness in the kingdom of God. Dar e ceva chiar mai mult decât iertarea în împărăția lui Dumnezeu. And that's reconciliation. Și aceasta este împăcarea. There's a man who is a friend of my wife and me. Este un bărbat care a fost un prieten al familiei noastre, al soției mele și al meu. When he was in high school, he began to feel that inside he was a homosexual. Când era în liceu, a început să simtă că este homosexual, deci că are o atracție pentru bărbați. And for years he prayed that God would take away these feelings. Și pentru ani de zile s-a rugat ca Dumnezeu să ia această înclinație. But the feeling towards boys continued. Dar, din potrivă, această înclinație a rămas. And so, when he was a senior in high school before he went to college, he told his parents. Așa că, cumva în ultimii ani de liceu, înainte de a merge la facultate, a spus părinților. And on that day, that was the very last conversation he had with his father. Și ziua aceea a fost ultima conversație care a avut-o cu taică-sul. He was a science teacher for my two girls. Acest bărbat era profesor de științe, să zic, de științe exacte pentru fetele mele la școală. And that's when my wife and I met him. Așa l-am cunoscut noi pe acest bărbat. He called himself an atheist. Se considera un ateu. Because he had such hateful things said to him by Christians. Deoarece creștinii au spus l-au tratat cu așa multă ură. And he felt God had abandoned him and not answered his prayers. Și el simțea că Dumnezeu, dacă ar fi existat, nu l-ar fi abandonat
și i-ar fi răspuns rugăciunilor. Da, simțea că Dumnezeu l-a abandonat și nu i-a răspuns rugăciunilor. My wife, it's a long story about how my wife and I began a friendship with him. E o poveste lungă cum soția mea și cu mine am început o relație de prietenie cu acest bărbat. And I don't have time today Nu for am that. timp să vă spun aceasta în detaliu. But in our friendship, we discovered that he hadn't spoken to his father in more than 20 years. Dar în relația noastră de prietenie am descoperit că el n-a mai vorbit cu tatăl lui de 20 de ani. And it was the greatest pain in his life. Era cea mai mare durere a sufletului său. And I still remember the day that he told us the story of his father rejecting him and disowning him. Și mi-am adus aminte de cât de mult l-a durut când povestea, și acum mi-aduc aminte cum povestea ziua în care tatăl său a întrerupt relația cu el și practic l-a dezmoștenit. He wept and we wept with him. Plângea și plângeam și noi cu el. Rejection by a father, that's not a homosexual issue, that's a human issue. Știți? A fi respins de tatăl tău nu este o chestie de homosexualitate, e o chestie umană. And so there would be certain times that my wife and I would gently talk to him about the possibility of reconciliation. Nu, au fost situații când, așa cu tact, am încercat, soția mea și cu mine, să discutăm despre posibilitatea reconcilierii. And he would always say, it's impossible, no, no, no. Și de fiecare dată spunea, nu, respingea ideea, nu e posibil. About 6 years ago, his sister called him on the telephone and said that he had a heart attack and was in the hospital. His father. His father, yes. Cu vreo 6 ani în urmă, sora lui îl sună pe telefon și spune că taică-su a făcut infarct și e în spital. And so he had a conversation with my wife and she encouraged him to go to see his father. A avut o conversație cu soția mea și ea l-a încurajat să meargă să-l vadă pe tatălui în spital. Because we were thinking his father would die. Pentru că ne gândeam că tatăl său nu mai va avea mult timp de trăit. So he went to the hospital room to be with his father. Așa că s-a dus în casa, în salon, la tatălui. His father said nothing to him, but for about 2 hours while he stayed there. Cât timp a stat acolo cu el, vreo 2 ore, tatăl său nu i-a spus niciun cuvânt. But when he left, his father said, "Thank you for coming." Dar când pleca, tatăl său i-a spus, mulțumesc că ai venit. And that began a new relation. It's a very slow new relationship. Așa a început un mic dezgheț al acestei relații. Very quickly after that, his father began to have signs of dementia. Nu mult după aceea, Alzheimer's. tatăl său dădea semne de demență, de Alzheimer. And he began to be very confused and have many health problems. Și a început să fie foarte confuz și problemele de sănătate s-au agravat. But our friend now began to reach out to his father and began to take his father to doctor visits and to dinner. Dar prietenul nostru a început să ia el inițiativa cu relația cu tatăl său și să-l ia să-l ducă la doctor, la vizite la doctor, să-l ia să-l scoată la masă în oraș. And a sort of normal relationship began. Și a început așa un fel de relație de normalitate între ei. They would have conversations. Au început să aibă discuții, să comunice. But never once did his father ask forgiveness. Dar tatăl său niciodată nu și-a cerut iertare. And never once was the 25 years of no relationship discussed. Niciodată nu au atins subiectul tabu al acestei pauze de 20 de ani de lipsă de relație. But our friend who was the atheist was able to forgive his father. Știți, prietenul nostru care este ateu a fost capabil să-și ierte tatăl. And as time went on, with his father had lost his mind, our friend would go to help take care of his father 2-3 times a week. Cu cât tatăl său avansa în boală, prietenul nostru mergea de 2-3 ori pe săptămână și îl ajuta în această situație. Last August, his father died. Augustul trecut, tatăl său a murit. I was in Cuba, so I couldn't go to the funeral, but my wife went to the funeral.
Eu eram în Cuba, n-am putut să ajung la înmormântare, dar soția mea a fost la înmormântare. And our friend spoke about his father in the funeral for about 10 minutes. Știți că la dânsii există aceste intervenții scurte la înmormântare și prietenul nostru a vorbit vreo 10 minute despre tatăl său. And he never mentioned one word about the 25 years of rejection. În aceste 10 minute nu a spus un cuvânt despre acești 20 de ani de respingere din partea tatălui. But for 10 minutes he told the people what a fine father and a great man he was. 10 minute le-a spus oamenilor ce tată minunat și ce om deosebit a fost tatălui. And this man says he's an atheist. Știți? Omul ăsta spune că este ateu. And this man was rejected by his father for 25 years. Omul ăsta a fost respins de tatăl său vreo 25 de ani. His action was more Christian than many Christians I know. Atitudinea lui și acțiunile lui au fost mult mai aproape de Spiritul lui Hristos decât mulți creștini pe care îi cunosc. And at the end of the service, he requested that Amazing Grace be sung. La sfârșitul serviciului a cerut să se cânte melodia Mărețul Har. It's another story for another time, but God is working in our friend's heart very, very beautifully. Este o altă poveste pentru o altă ocazie, să vă arăt cum Dumnezeu lucrează în viața acestui prieten al nostru cu multă putere și frumusețe. And many times my wife and I think he's much closer to Christ than he realizes. Și de multe ori soția mea și cu mine ne dăm seama că omul ăsta e mult mai aproape de Hristos decât vrea el să recunoască. There is something so human about broken relationships. Sunt multe lucruri atât de umane legate de relații frânte. But there is something so divine about reconciliation. E așa de uman să se frângă relații și atât de divin când relațiile se reînnoadă. Do not pay back anyone evil for evil. Scriptura ne spune să nu plătim rău pentru rău. Do what is right in the eyes of everybody. Faceți ce este bine în ochii tuturor. And then Paul says, if it is possible, Și apoi Pavel spune, dacă este cu putință, dacă e posibil, as far as it depends on you, atât cât depinde de voi, be at peace with everyone. să trăiți în pace cu toți oamenii. Powerful verse. Cuvinte puternice. Let's spend some time with it. Hai să ne gândim puțin la ele. First of all, Paul recognizes that it's not always possible to have a peaceful relationship. Pavel realizează că nu e întotdeauna posibil să ai o relație, să fie o relație în pace. It only takes one person to forgive. E o singură persoană implicată în acțiunea de a ierta, But it takes two people to reconcile. dar ca să existe reconciliere în păcare, asta ia două persoane. And so if my brother and I are in conflict, Dacă fratele meu și cu mine suntem în conflict and I try to reconcile with him, și încerc să mă împac cu el, but if he refuses, dacă el refuză, there can be no reconciliation. nu putem avea de-a face cu împăcare. Or maybe he's a very unsafe person. Poate că este un om care are mari probleme de siguranță. Maybe his behavior continues to be very destructive or violent. Poate că în comportamentul lui continuă să fie violent și destructiv pentru ceilalți. And so we cannot be at peace because he continues to choose violent, unsafe behavior. Poate că nu putem să trăim în pace pentru că el continuă să aibă un comportament violent și agresiv. And sometimes those people are in our family. Și de câteodată oamenii ăștia sunt chiar în familiile noastre. And because their destructive behavior continues or they refuse reconciliation, we cannot be at peace with them. Și datorită faptului că ei continuă atitudinea aceasta destructivă și violentă, nu putem să avem o relație de pace cu ei. And God understands that. It's here in the scriptures. If it is possible. Și de asta avem această exprimare condițională, dacă este posibil, în Scriptură. And then he says what may be the hardest thing of all. As far as it depends on you. Și apoi spune un lucru care e aproape poate cel mai greu dintre toate. Spune, atât cât depinde de voi. The responsibility for reconciliation falls on your shoulders.
responsabilitatea reconcilierii cade pe umerii tăi. And much of the time, we're sitting back waiting for the other person to take the first step. De cele mai multe ori, noi așteptăm ca inițiativa reconcilierii împăcării să vină de la cealaltă persoană. They're the parent. They should speak first. Ei sunt părinții, ei ar trebui să vorbească primii. They hurt me. They should speak first. Ei m-au rănit pe mine, ei ar trebui să vorbească primii. They're more spiritual. They should take the first step. Ei sunt mai maturi spiritual, ei ar trebui să vorbească But primii. God says, as far as it depends on you, Scriptura spune aici atât cât depinde de voi, de tine. and so there is an initiation that God places on my life to. There is a responsibility that God places on my life to take the initiation. Așa că este o responsabilitate pe care o pune Domnul asupra noastră, aceea de a lua inițiativa. And then in verse 19, Paul says, if your enemy is hungry, feed them, thirsty, give them drink. În versetul 19 se spune, dacă dușmanul tău este înfometat, dă-i să mănânce, dacă este setat, dă-i să bea. In the process of reconciliation, we do good to the person. În procesul reconcilierii noi facem bine celuilalt. You know, it's hard to stay angry with somebody who's being nice to us. E greu să rămâi supărat, mânios pe cineva care e bun, drăguț cu tine. It's hard to stay angry with somebody who's being kind. Da, e greu să rămâi bosunflat pe cineva care este drăguț. And so reconciliation begins with forgiveness. Așa că reconcilierea începe cu iertare. And that lets go of the past. Asta înseamnă că prin iertare spunem ce a fost, a fost. E de trecut, de domeniul trecutului. But it's reconciliation that begins to restore and heal the relationship. Prin reconciliere, prin împăcare, relația începe să se vindece, să se refacă. And it does that through love. Și asta deja este o acțiune a dragostei. Acts of love, acts of kindness. Actions. Sorry, I yeah. was not understanding. Yeah. Deci acțiuni, fapte de dragoste, de bunătate. And one of the important aspects of reconciliation is reestablishing trust. Și unul dintre primele lucruri care trebuie făcute în reconciliere este ca să se restabilească încrederea. Without trust, there is no healthy relationship. Fără încredere nu avem relații sănătoase. So if my brother hurts me, Așa că dacă fratele meu mă rănește, I lose some trust in him because he may hurt me again. mi-am pierdut încrederea în el pentru că e posibil să mă rănească încă o dată. I've found he's not a safe person to be around. Mă găsesc că e o persoană în care nu e prea sănătos să fii în jurul lui. So if our relationship is going to be healed in reconciliation, my brother needs to begin doing actions of love and kindness to show me that he is safe to be around. I can trust him. În procesul reconcilierii e important ca să facem fapte de bunătate, de dragoste, așa încât să creăm un mediu în care celălalt să înceapă să aibă încredere, să se simtă ok în jurul nostru. El trebuie să facă. El trebuie, deci eu, cel care l-am rănit. Cel care a rănit trebuie să... Exact, cel care a rănit, deci eu, în cazul acesta. Da. And so in the act of reconciliation, we're having a new beginning. Știți, în procesul reconcilierii practic începem un nou început. And it's a new beginning that has grace as its foundation. Un nou început în care fundamentul este harul. And then Paul says, do not be overcome by evil. Apoi Pavel spune, nu lăsați să fiți, vreau să citesc exact textul, biruiți de rău, da? Biruiți de rău. Nu vă lăsați biruiți de rău. But overcome evil with good. Ci biruiți răul prin bine. Too many of us have allowed our lives to be overcome by evil. Prea mulți dintre noi am lăsat ca viața noastră să fie copleșită, să fim biruiți de rău. Evil is powerful. Răul e puternic. It's destructive. E destructiv. It's dark. Întunecat, negru. It's terrible. E teribil. But
But the gospel says there's something far greater and more powerful than evil. Dar Evanghelia ne spune că e ceva mult mai puternic decât răul. And on the cross, Jesus conquered evil. Pe cruce Hristos a biruit răul. Evil has no power over love. Răul nu are nicio putere asupra dragostei. Evil has no power over grace. Răul nu are niciun fel de putere asupra harului. Evil has no power over truth. Răul nu are nicio putere asupra adevărului. And we as the people of God can face evil and overcome it with love. Și noi, ca oameni ai lui Dumnezeu, putem să înfruntăm răul pentru că îl învingem prin dragoste. But too often we allow evil to overcome us. Prea des lăsăm ca răul să ne copleșească, să ne biruie. And we've become defeated. Și să fim învinși. We become spiritually paralyzed. Devenim niște paralizați spirituali. We become spiritual dwarfs. Da? Dwarfs, little people. Yes, dwarfs, thank you. Devenim din perspectivă spirituală niște pitici, niște... And when evil overcomes us, it controls us. It defines us. Când răul ne biruie, începe să ne definească și începe să ne controleze. And we become bitter and angry. Viața noastră se umple de amărăciune, de mânie. Peter talks about the root of bitterness that defiles us. Petru vorbește despre rădăcina amărăciunii care ne întinează, ne murdărește viața. That there's a spiritual root that grows within us that makes us bitter. Da? Este această rădăcină spirituală a amărăciunii, da? Care apoi ne prinde toată viața. And we become alienated, and so often in the face of evil we become we get into self-pity. Și foarte frecvent așa, fiind învinși de rău, ne alienăm de ceilalți și ne construim această spirală care e cu autocompătimirea. A person who calls themselves a victim is defining themselves by the evil that's been done to them. O persoană care se definește pe sine ca victimă se definește prin prisma răului care l-a biruit și i s-a făcut. Care i s-a făcut. And so if I'm overcome with evil, then it's the evil that controls what I do, and I'm not free anymore. Dacă am fost biruit de rău, atunci răul începe să definească ceea ce fac. Și nu mai trăiesc în identitatea mea în Hristos. But by the power of the Spirit of God in me, I'm free to do good. Dar știți, prin puterea Duhului Sfânt care este în cel credincios, sunt eliberat, capabil să fac ceea ce este bine, să fac binele. And the call of God upon His people is to do good in the face of evil. Și chemarea lui Dumnezeu pentru oamenii lui este aceea că sunt chemați să facă bine. When I was in seminary, I had a professor of missions. În seminar am avut un profesor de misiune. He had been a missionary in the country of Afghanistan. A fost misionar în Afganistan. This was in the 1950s. They were allowed to build a Protestant church in Kabul, Afghanistan. În anul 1950 li s-a permis să construiască o biserică protestantă în Kabul, chiar în capitală. But there came a moment when the Muslim government heard reports that there was an underground church in Afghanistan. A venit momentul în care guvernul islamist a auzit că există o biserică subterană în Afganistan. So they brought big bulldozers in and they pushed down the church and they dug down into the sand to find the underground church. Așa că au venit cu buldozere, au ras biserica și apoi au început să sape să găsească biserica subterană. And the entire Protestant church came that day when the workers were there. Și toată biserica protestantă, oamenii, comunitatea, a venit în ziua aceea când au venit buldozerele și lucrau. And they had tea and cookies with them to serve the workers and the soldiers. Au adus biscuiți și ceai ca să-i servească pe muncitorii care dărâmau biserica. The very people who were destroying their church building, they served
a very cultural thing in Afghanistan, tea and cookies at tea time. Da, și oamenii aceștia au primit un lucru care ține de cultura lor, aceea de a bea ceai cu fursecuri, cu biscuiți, și ei au fost serviți de către credincioși. In the kingdom of God, good always triumphs over evil. În împărăția lui Dumnezeu,